De ce ai omorât-o? O Erai iubeai? obsedat de ea? V-ați bătut? Erai obsedat de ea? De ce ai ucis-o? Îți pare rău de ce ai făcut? Ai fugit de acasă în Caraș-Severin, voiai să fugi de poliție? Ce s-a întâmplat? Ai ucis-o din gelozie? Ai atocat-o cu cuțitul? Familia ei plânge după ea. Ai vreo remușcare? Regreți fapta? De ce ai plecat și ai lăsat-o acolo? Ți-ai înghețat anul la facultate pentru ea? Ai făcut-o din obsesie? Ai grijă, ai grijă, ai grijă. Pare rău? Ai un mesaj pentru familia ei? Ea te-a zgâriat pe față? S-ați bătut? Bine.